te gândești ce se întâmplă cu lumea noastră, lumea pe care o știam așa cum o cunoaștem de 35 de ani sau de 36 de ani încoace și ne e foarte bine că, uite, putem avea măcar dialogul ăsta liber. Nu cred că într-o țară, de pildă, de la răsărit, de pildă la, nu știu, la Kremlin, s-ar putea vorbi atât de liber despre... și tot să fac o chestiune, o să spun un lucru care nu vreau să fie deloc luat ca și un termen vulgar. Dar noi, de pildă, ne pastelam în cuvinte aleși în fel și chip. Amintiți-vă ce se spunea în discursul public, formal sau informal, despre dulap. Apropo de ceea ce a însemnat ca regim prezidențial, Doamne, ca și prezență prezidențială în România până mai ieri. Păi să spui o chestiune de genul ăla în spațiu formal, n-ai cum, informal în Rusia, te trezești în poziția lui Navalny. Apropo de ceea ce își doresc unii când vine vorba de alegerile pe care le facem. Și tocmai de asta ne punem întrebări legitime. Cum va arăta lumea noastră încolo, sigur că da, cu o posibilă retragere a trupelor americane sau cu posibilă cedare a estului Europei intereselor Moscovei, Doamne ferește.